Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaper, sunt Flaviu. Astăzi vom face un acvariu olandez la sediu Enler.ro din Cluj-Napoca. Vom folosi un acvariu oaze Styleline 175, adică cu stand, cu toată aparatura necesară. Pentru a vedea video cu dotările și cu acvariul în sine și standul, o să vă las un link în descriere. Bun, să trecem la treabă. Vom folosi Aquasoil de la oaze. V-am mai povestit despre avantajele Aquasoilului. Pe lângă faptul că este nutritiv și hrănește plantele cu nutrienți, mai reduce și KH-ul, reduce duritatea apei, acidifică apa, o face mai acidă. Deci soilul este util. Am optat pentru Aquasoil. Vom începe să adăugăm substratul. Ca de obicei, punem mai mult în spate și mai puțin în față pentru a crea o pantă. Un sac din acesta de soil ajunge pentru un acvariu de 60 x 30. Pentru un acvariu de 90 x 45 ar trebui 3 saci. Noi probabil vom folosi 2 și un pic. Se pot folosi aditivi de substrat, bacterii, tot felul de aditivi. Însă se poate pune și substratul direct, fără să mai adăugăm aditivi. Acest acvariu va fi un acvariu olandez. Acvariile olandeze nu conțin decor, se bazează doar pe plante pentru a oferi un aspect, un punct focal. E unul dintre cele mai vechi stiluri de acvaristică plantată, foarte popular pe vremuri, acum a mai scăzut din popularitate de când a apărut Nature Aquascaping-ul. Este un stil cu foarte multe reguli, probabil cele mai multe reguli. O să vă menționez câteva dintre ele pe parcurs, dar nu începem cu regulile de la început. În acest stil se folosește o varietate mare de specii de plante. După cum am zis, ne axăm pe plantele frumos colorate pentru a avea un aspect frumos al scape-ului nostru. Însă una dintre reguli spune că nu avem voie să folosim mai mult de o specie de plante la 10 cm de acvariu, plus minus 1-2 specii. Deci dacă avem un acvariu de 80 de cm, vom folosi 9-10 specii. Noi cred că avem 11 specii sau 12, puțin am vrut să folosesc mai multe pentru că nu este un acvariu de concurs care să trăiască să respecte regulile. Nu există o regulă de unde trebuie să începem plantarea, din față, din spate, se poate începe de oriunde. Am început cu Limnophila aquatica. Plantele sunt plante de la Tropica, foarte frumoase. Limnophila aquatica, după ce se va adapta la condițiile emerse, va arăta diferit, va forma o tufă foarte compactă, foarte frumoasă, dar frunza va avea altă textură. Firele mai scurte se plantează în față, cele mijlocii în mijloc, iar cele lungi le punem în spate. Limnophila aquatica este o plantă de fundal. Ea atinge înălțimi de 50-60 de centimetri. Va trebui tunsă regulat. Este o plantă ușoară, cu creștere rapidă. Toate plantele pe care le-am ales sunt plante care cresc fără dioxid de carbon. Se plantează mai ușor dacă nu este plin cu apă acvariu. Putem introduce mai ușor plantele în soil. Unii acvariști preferă să stropească cu apă, să pulverizeze apă pe soil. Mie îmi place mai mult așa uscat.
Dacă este ud, se lipește de pensă și nu-mi place, da? E chestie de stiluri, nu are importanță cum procedați. Întotdeauna când facem un acvariu olandez, e bine să facem un desen înainte de a-l face, o schemă, ca să știm exact fiecare plantă unde vine. Și eu am făcut un astfel de desen și schema o am pe telefon, o mai consult din când în când, să mă asigur că mă ajung plantele, să mă asigur că nu am depășit zona destinată unei anumite specii. Tot legat de preferințe, unii acvariști preferă să își planteze acvariul olandez începând din față, alții din spate, nu prea are o mare importanță, se poate face oricum. Acum voi pune Ludwigia peruensis. Unele ferme o denumesc Ludwigia glandulosa, însă este, din punctul meu de vedere, un termen incorect. Numele de peruensis este cel corect. Glandulosa este o plantă roșie cu frunzele mai rotunde, iar peruensis este această specie. Iar odată ce se adaptează la viața submersă, capătă culoarea mov, un mov foarte, foarte interesant, unic în acvaristică, și frunza alungită, mai alungită decât este acum emers. Tot așa punem pui în față, plantele mai mari în spate. Va fi punctul nostru focal. La un acvariu de 80 de centimetri, cum este acesta, nu folosim mai mult de 2 puncte focale, mai mult de 2 plante roșii. Un punct focal este cam orice plantă care nu este verde, deci nu trebuie să fie neapărat roșie. Putem folosi Ludwigia white sau plante portocalii, însă vom evita să folosim foarte multe plante roșii, foarte multe plante colorate. Este tentant, dar trebuie evitat. Iar locul în care punem punctul focal este bine să fie în golden ratio. În cazul nostru este în treimea din spate dreapta. Este o plantă înaltă, va crește până aici și se va vedea doar vârful de la ea. Având așa de multe plante, un acvariu olandez întotdeauna va porni bine. Nu vom avea probleme cu algele. Vedeți, cam aceasta este talia plantei. Pentru început vreau plante ceva mai scurte, apoi după ce se va maturiza acvariul, le lăsăm să crească. Încerc să fac sistematizată plantarea, așa că voi termina spatele. Voi folosi Cryptocorin crispatula, o plantă de fundal. Vedeți, din doar 3 poturi am reușit să plantăm tot spatele, toată partea din stânga a spatelui acvariului, doar cu 3 poturi. Porții foarte generoase de la Tropica. Este o plantă care crește înaltă, ajunge până la 55 de centimetri, iar odată ajunsă la 55 de centimetri, cât este luciul apei la noi, se va culca pe luciul apei, purtată de curent. Din acest motiv am plantat-o în spate. O altă regulă în acvariile olandeze este să nu se vadă pereții laterali, nici peretele din spate, dar nici cei laterali. Așa că am ales o specie care crește foarte mare la rândul ei. Nymphoides Taiwan sau lotuși verzi. Poate că îi cunoașteți mai degrabă sub denumirea de lotuși verzi. Ei pot să fie, dacă sunt tunși, pot fi folosiți și prin plan sau planul secundar, dar dacă sunt lăsați să ajungă până sus, se fac foarte înalți și fac pui în vârf, așa că vor masca foarte bine latura dreaptă a acvariului.
Tot așa este o plantă easy care nu necesită CO2. O parte din aceste specii, evident, toate cresc mult mai bine cu dioxid de carbon, cu adiție de dioxid de carbon. Însă o parte dintre aceste specii sunt opțional necesitante de dioxid de carbon, dar din cauza faptului că folosim soil care acidifică apa, le putem crește și fără adiție. E bine să le separăm și să plantăm individual aceste plante, spre deosebire de plantele stem care se plantează în mănunchiuri mai multe odată din aceeași specie. La final vom suplimenta și vom mai adăuga niște substrat pe zona asta pentru a fi sigur că sunt bine ancorate plantele. Acvariile olandeze sunt acvarii ale contrastelor. Trebuie să încercăm să facem contrast între forma și dimensiunea frunzelor. Așa că vom folosi plante cu frunze lunguiețe lângă plante cu frunze rotunde. Nu vom așeza una lângă alta două specii care au frunze de același tip, adică amândouă cu frunze rotunde, să zicem, sau de formă similară. Încercăm să alternăm foliajul și să le plantăm la distanță dacă avem două asemănătoare. Recuperez frunzele rupte. Să facem curățenie. Se pot recupera și la sfârșit după ce adăugăm apa când ele plutesc, dar mai bine le recuperăm acum. Voi continua cu următoarea specie de talie mare, Eleocharis montevidensis. O găsiți la Tropica și o vom folosi să mascăm geamul lateral din partea stângă, să nu se vadă afară. Nu va fi complet mascat de astăzi, dar specia va crește și se va îndesi. Pe măsură ce tundem vârfurile, ea va crește tot mai des și va acoperi toată zona respectivă. Noi ne imaginăm acvariul matur. Când va fi matur, nu se va vedea afară. Am împărțit-o în porții individuale, le plantez la oarecare distanță, pentru că în timp aceste goluri se vor umple. Planta va crește și, la fel ca și gazonul, va umple acest spațiu. Am ales-o tot așa pentru a face contrast cu speciile din jurul ei, prin forma frunzei. Ca și majoritatea Eleocharisurilor, este o plantă ușoară. Tot așa o plantă easy, cu creștere rapidă, de talie mare, dar o vom tunde regulat pentru a o menține la o talie mai mică. Continuăm cu plantarea cu Hygrophila corymbosa siamesis 53B, o varietate de la Tropica. Chiar dacă am tăiat vârful și am lăsat planta fără rădăcină, ea va dezvolta rădăcini. Nu vă feriți să tundeți vârfurile și să le replantați, chiar și de la plantarea inițială dacă este nevoie. Desfacem cu grijă planta. Încercăm să plantăm individual fiecare fir. Exemplarele mai mari în spate, bineînțeles. Nu plantăm o tufă până lângă cealaltă specie, adică nu mergem cu o specie până lângă cealaltă specie. Într-un acvariu olandez, o altă regulă este să nu se atingă plantele din specii diferite între ele. Deci când plantăm pe soil trebuie să rămână aproximativ 5 cm neplantați între două specii diferite de plante, pentru că ulterior, pe măsură ce vor crește, în partea de sus a plantei și spre mijlocul plantei, ele se vor atinge inevitabil, dar în partea de jos trebuie să lăsăm o distanță considerabilă între diversele specii de plante. Poate seamănă puțin așa cu răsadurile din grădină, felul acesta de a planta. La fel lăsa și bunica spații între roșii ca să poată să meargă să le culeagă. La fel este și
în acest stil, în stilul olandez. Urmează Hottonia palustris, o plantă de talie mică și mijlocie, mult mai mică decât planta pe care am folosit-o adineauri, decât Hygrophila corymbosa. Acvariile olandeze au așa numite străzi și tufe. Străzile sunt atunci când luăm o specie și o plantăm, de exemplu, din prim plan și merge până în planul secundar sau chiar până în background. Iar o tufă când este plantată în același plan. Deci dacă luăm, de exemplu, o plantă de gazon și o punem doar în față, atunci este o tufă. Dacă o plantă de talie mică o luăm și o facem să se piardă în spatele unei plante mai mari, cum fac acum, de exemplu, cu Hottonia palustris, se va ascunde după Hygrophila corymbosa, atunci se numește o stradă. Începe din prim plan și merge până în spate, până în următorul plan, în planul mijlociu sau chiar până în spate de tot. Și formăm așa numita stradă într-un acvariu olandez. Trebuie să alternăm, nu putem să facem doar tufe și doar străzi. Trebuie să alternăm, să avem atât tufe cât și străzi într-un acvariu olandez pentru o compoziție cât mai bună. Inițial a fost un stil foarte popular, încă mai este în România, dar afară și-a pierdut din popularitate. Este primul stil pe care l-am încercat la acvaristică, după aceea am trecut la Nature Aquascaping, dar îmi mai place să fac și câte un aquascape în stil olandez din când în când. O stradă nu are o formă regulată, o formă dreaptă, deci trebuie să aibă o formă triunghiulară, iar vârful să se piardă în spatele unei alte specii. Mai tăiem puțin două vârfuri ca să mai completăm aici în față. Nu are rost să desfacem în compot pentru 2-3 locuri libere. Eu știu cum arată această specie odată ce ea crește, se face foarte stufoasă, așa că o plantez rar. Alte plante care nu se fac așa stufoase, le plantez poate mai des. Și încercăm să obținem forme cât mai variate, triunghiulare, dreptunghiulare la tufele noastre, nu să fie cât mai neuniforme. Alternanthera renichi, al doilea punct focal, dar înainte să încep plantarea alternantherei, voi pulveriza apă pe plantele care deja sunt în acvariu, ca să le mențin ude. Aceste plante au fost crescute oricum emers și rezistă foarte bine la umiditate scăzută, nu suferă așa de mult. Sunt obișnuite cu perioade în care nu au apă pe frunze. Voi împărți poturile de Alternanthera renichi în plante cât mai individuale. Este al doilea punct focal, îl pun cumva diametral opus față de primul punct. Facem și un experiment pentru că vrem să încurajăm acvariștii începători care poate nu pot să își cumpere de la început dioxid de carbon, să nu fie descurajați și să încerce totuși să facă aquascaping, să încerce totuși să facă acvaristică. Așa că am ales plante care merg fără dioxid de carbon. Dacă vom pierde una-două specii, le vom înlocui pe parcurs cu alte specii mai ușoare. Sunt specii easy și medium, însă ar trebui să nu avem probleme și să meargă. Nu se plantează niciodată până lângă sticlă, se lasă un deget, două până la sticlă, într-un acvariu olandez. La un Nature puteți să mergeți până lângă sticlă, dar nu la un olandez. La fel cum trebuie să lăsăm puțin spațiu între plante, trebuie să lăsăm și până la sticla frontală.
În lateral putem să mergem până lângă sticlă, nu e o problemă. Aceasta fiind o specie mult mai mică, putem să ne apropiem mult mai tare față de Hottonia care este în spatele ei. Nu trebuie să lăsăm neapărat 5 cm. Sunt suficienți 2 aici în prim plan. Vedeți câte plante individuale se pot obține dintr-un singur pot de Alternanthera. Cu 2-3 poturi putem să plantăm un acvariu întreg. Eu nici nu le-am împărțit în tufe individuale, puteam să le împart mult mai tare, dar las așa mai mari pentru ca să umple repede spațiu, să arate bine de la început acvariu. Folosim plante mai multe, acvariul va fi sănătos, nu vom avea probleme cu algele. Multe avantaje vin din faptul că folosim plante multe. Ca și în cazul plantelor de fundal, exemplarele mai mici în față și plantele mai lungi în spate. Cryptocorin albida, specie foarte interesantă, albida brown. Sunt mai multe varietăți, foarte interesantă. Face contrast cu lotușii lângă care este pusă. Nu este foarte bine că am pus-o lângă o plantă mov, dar ea fiind maro, în mod normal nu-i voie să pui o plantă neverde lângă o altă plantă care nu este verde, dar regulile sunt făcute și ca să le mai încălcăm. Respectăm cât de cât distanța până la specia din spatele ei. Așa o amplasez cu gândul la următoarea specie care va veni, și anume la Lobelia cardinalis, și care va forma o stradă de aici din față și se va pierde în spatele Cryptocorinei, așa că vreau să-i las puțin loc. Mai bine mut puțin Ludwigia ca să rămână mai mult loc. Alegem un exemplar cu o rădăcină mai mică. Oricum voi mai suplimenta cu substrat la sfârșitul plantării, înainte de a pune apa. Uneori putem planta direct cu mâna ca să simțim exact traiectul rădăcinii, nu este o problemă. Nici dimensiunile tufelor nu trebuie să fie exact la fel. Putem face tufe mai mici, altele mai mari. Urmează Lobelia cardinalis mini, o plantă care, când este crescută complet emers, este mov. Are culoarea mov a frunzelor și este de un verde muștar, un verde crud sub apă. Mă așteptam să fie mov, dar văd că este verde. Începem de la vârful străzii, care se pierde în spatele tufei de Cryptocorin albida. Nu vă feriți să acoperiți cu substrat plantele, ele își vor croi drumul către lumină, nu este nicio problemă. Folosesc șmecheria asta mai ales la gazon. Presar substrat pe el pentru a mă asigura că nu plutește. Așa cum am explicat, facem o stradă. Începem din prim plan și se termină în spatele Cryptocorinei, undeva în planul secundar, în planul mijlociu. 3-4 străzi câte avem noi sunt suficiente. Avem Eleocaris, Hottonia, nuferii verzi și Lobelia, așezate sub formă de străzi, și vreo 7-8 specii care sunt așezate sub formă de tufe. Străzile sunt oarecum perpendiculare pe sticla frontală a acvariului, iar tufele sunt paralele cu sticla frontală a acvariului. Planta are o capacitate foarte mare de regenerare, ea își face singură rădăcini. Atâta timp cât condițiile în acvariu sunt ok, planta își revine foarte ușor. Marsilea crenata are frunză mai micuță decât sora ei, Marsilea hirsuta. Este una din puținele plante de gazon care merg și fără dioxid de carbon.
În situația de față, având în vedere că avem și soil, cred că va merge foarte bine. Cu cât o împărțiți în porții mai mici, cu atât va ocupa o suprafață mai mare în acvariu. În mod normal, la plantele de gazon, recomand să plantăm 1 cm și să lăsăm 1 cm neplantat, ca o tablă de șah. Însă fiind un acvariu într-un showroom, voi folosi de la început mai multe specii de plante, o cantitate mai mare de plante, deoarece speciile de lângă ea, nuferii verzi și Cryptocorin albida, cresc în sus, cresc pe verticală. Mă pot apropia foarte mult de ele până când chiar le atinge, pentru că se va face oricum distincție între cele două specii, între cele 3 specii, deoarece au talia diferită. Într-un acvariu olandez, o specie este voie să o plantăm într-un singur loc, nu avem voie să se repete, să avem și pe stânga o tufă din Marsilea și pe dreapta o tufă din Marsilea. Așa ceva nu se poate la un acvariu olandez. La un acvariu în stil nature chiar este recomandat ce am folosit în stânga să folosim și în dreapta. Nu în cantități egale și nu în aceeași poziție, dar să fie o compoziție echilibrată. Însă la olandez se evită acest lucru. Mai venim cu alternantera mai către mijloc. Foarte important să evitați să aveți o specie de plante exact central care să aibă tendința, când acvariul este matur, să împartă în două acvariu. Trebuie evitat să nu avem o specie poziționată foarte central care cumva delimitează, îl împarte în două părți. Chiar și Marsilea, care este o plantă de prim plan, de gazon, nu-i voie să vină chiar până lângă sticlă, trebuie să lăsăm măcar un deget până la sticlă. Prepar Bacopa Monieri compact, ea este o plantă de prim plan și mijloc, ar trebui să rămână mai scundă, chiar dacă este o plantă stem. Însă văd că de la fermă, de la Tropica, au venit exemplare foarte lungi, așa că le scurtez deja la dimensiunea dorită. Vreau să fac o ușoară delimitare între Hygrophila corymbosa și Ludwigia peruensis, deoarece au formă identică a frunzei, așa că intru cu Bacopa Monieri compact între ele ca să le separ. Nu mă apropii foarte tare ca să respect acei 3, 4, 5 cm, însă pornesc dintre cele două specii și le separ. Fiind plante stem, folosesc multe deodată în același loc, las spații largi între smocuri, iar la prima tunsoare acele spații vor fi umplute tot așa cu câte 5, 6, chiar 10 fire plantate deodată. Așa procedăm cu plantele stem, majoritatea. Le grupăm în funcție de dimensiuni și plantăm pe cele care au aceeași dimensiune împreună. Fiind o bacopa, este și ea o plantă ușoară, care ar trebui fără probleme să crească fără CO2 și tunsă regulat să se mențină scundă. Bazele plantelor au deja rădăcini gata formate, vor crește ceva mai repede, vârfurile vor pierde un pic de timp până când își vor dezvolta rădăcini, însă din foafe că vom putea regla lungimea tufei, în așa fel încât ea să fie uniformă. Bun, cam asta este plantarea, sper să vă placă. Vă reamintesc să
verificați și prima parte a videoului pe care o găsiți pe canalul Endler.ro cu date tehnice despre acvariu, despre stand. Urmează să dăm la apă, dar înainte, cum v-am povestit, voi mai adăuga puțin soil. Voi mai presăra puțin soil pe plante să le stabilizeze. Pulverizez apă. Mai adaug puțin substrat să mă asigur că plantele nu plutesc, să le îngreunez puțin. Nu vă feriți să folosiți șmecheria asta. Planta își va croi drumul către lumină și nu suferă. Măcar nu plutește în momentul în care umplem cu apă. Mai ales la gazon folosesc șmecheria asta și atunci când vreau să atașez gazonul pe pietre, fără să folosesc clipici, pun gazonul și în cealaltă mână am pregătit niște substrat, fie că e nisip decorativ sau soil, și presar repede peste gazon. Pe măsură ce se spală și pleacă de acolo, substratul îl mai completez până când se prinde. Într-o săptămână, două este prins și nu mai e nevoie să repetăm procesul. Suficient să punem apă. În felul ăsta se deranjează mai puțin substratul, mai ales dacă am fi avut și nisip decorativ alb în față, previne amestecarea solului negru cu nisipul decorativ alb și previne tulburarea apei. Deși par foarte multe plante folosite, am fost destul de economi. Câte 2-3 poturi din fiecare specie am folosit, maxim. Plantele de la Tropica vin cu porții foarte generoase, dar e bine să pornim cu plante multe, acvariul va fi foarte sănătos în felul acesta și va arăta bine în scurt timp. Vă voi lăsa în descriere toate speciile de plante folosite. Vă las pe ecran și filmarea cu video în care am prezentat caracteristicile acestui setup, acvariu, standul și aparatura. Pe canalul Endler.ro veți găsi și alte videouri informative despre produse care vă vor ajuta să faceți alegeri mai corecte la început de drum în acvaristică.